De data aceasta, vreau să vă supun atenției o altă carte scrisă de Garfield Graf Durkheim. Se numește Străpungerea spre ființă, etapele maturității umane, apărută la editura Herald în 2016 și care, spre mirarea mea, încă se mai găsește. O carte atât de bună. În germană, cartea este aceasta, Durchbruch zum Wesen. În franceză, La percée de l'être, ou les étapes de la maturité. Să lămurim de ce acest titlu ciudat, a cărei explicație nu poate fi făcută chiar așa într-o primă frază. În primul rând, deci trebuie să lămurim despre ce ființă vorbește Durkheim, despre ce străpungere, termenul acesta ciudat care mi-a fost greu și mie să-l traduc, străpungere spre ființă sau traducerea franceză străpungerea ființei, depinde unde ne imaginăm că e ființa, o să vă spun imediat, și despre ce maturitate vorbește Durkheim. În primul rând să lămurim treaba cu ființa. Deci, odată cu dezvoltarea psihologiei abisale și a psihoterapiei, în care specialiștii în psihologie au luat cunoștință de problemele pe care le întâmpină oamenii în existență, s-a descoperit un strat mai profund în fiecare din noi, care poate fi cel mult marcat biografic, tulburat sau mascat biografic, dar care este ceva total diferit. Francezii spun în acest caz le tout autre, în germană se spune der ganz anders, în românește mi-a fost foarte greu să traduc, am spus în general cel cu totul altul. Poate că nu cea mai fericită traducere, deocamdată n-am găsit alta. Deci un strat, un nivel de profunzime, ceva total diferit care există în fiecare din noi, esențialul nostru, am putea să spunem, căruia Durkheim i-a spus ființa esențială, în limbajul lui de om de știință, care a inventat un limbaj destul de simplu pentru a exprima complexitatea vieții și a omului într-un mod destul de clar. Deci, el vorbește despre ființa esențială, care este prezența ființei divine în om, în fiecare din noi, de care suntem despărțiți prin conștiința pe care avem în mintea noastră, prin conștiința noastră obiectivantă, prin conștiința eului nostru. Al doilea termen este eul existențial, este eul pe care îl dezvoltăm în mod normal ca oameni pentru a face față în existență, pe care trebuie să-l dezvoltăm. Sensul vieții omului în acest limbaj al lui Durkheim, care i-a permis să pună vinul cel nou în burdufuri noi, sensul vieții omului este deci manifestarea ființei în existență. Sună frumos. Adică omul trebuie să devină transparent pentru transcendență. Aceasta înseamnă manifestarea, pentru că este vorba nu de un ideal interior, ci de o succesiune de faze pe care omul este menit să le parcurgă pentru a ajunge la maturitate. Maturitate înseamnă să fie capabil să rodească. Așa cum spuneam, despre acest strat mai profund, pe care Durkheim îl numește profunzimea din noi în cărțile sale, sau ființa esențială, bineînțeles că nu este singurul care vorbește despre aceasta, și despre lipsa unui limbaj adecvat. De exemplu, Maslow, am găsit și la Maslow, în cartea aceasta, Motivație și personalitate, și el vorbește despre acest nivel maxim căruia îi este sortit omul prin destinul său, vorbește despre oamenii aflați pe calea de actualizare a sinelui. Precis că în engleză termenul e mult mai scurt, dar în românește numai așa putem și este foarte bine tradus, nu spune oameni cu sinele realizat, pentru că nu acesta e sensul. Nu există un om cu sinele realizat perfect. Oameni aflați pe calea de actualizare a sinelui. Este aflați pe o cale fără capăt, de aceea fără capăt, pentru că nu există limită, nu că nu ar avea un sens. Are o direcție, dar omul nu atinge maximul acesta niciodată.
ținta noastră a tuturor este să fim pe această cale de actualizare a sinelui. Deci și Maslow vorbește despre așa ceva. Deci am spus despre ființa esențială, despre ce ființă vorbește Durkheim. Această ființă este în adâncul nostru al fiecăruia, suntem separați, așa cum am spus, prin conștiința pe care o avem. Felul în care această ființă răzbate sau în care noi răzbatem împrejurările vieții care ne torpilează, am putea să spunem, dar de fapt explicația este că toată suferința lumii exprimă imposibilitatea ființei de a lua formă în existență, de a lua formă. Așa cum floarea are prevăzute pentru realizarea ei o succesiune de faze, deci de la sămânță se ajunge la mugure, apoi la boboc, apoi floarea înflorește, apoi petalele cad, apare fructul și, fără regret, floarea lasă să apară fructul și cu aceasta să-și împlinească destinul. La fel ar trebui să fie și în existența umană. Fazele dezvoltării omului, așa cum le știm în mod obișnuit, sunt formarea eului. La acest nivel, omul învață să-și gestioneze existența, Conștiința la acest nivel este mai mult o teamă de pedeapsă. Imaginea pe care o are despre Dumnezeu este a unui Dumnezeu exterior, pe care îl vede cumva într-un mod magic, adică încearcă să-l îmbuneze sau ceva de genul acesta. La un anumit moment al evoluției lui, omul iese din acest mod de viață centrat pe sine și se pune în slujba unei idei, a unei comunități, a unei opere, a unui tu, așa. Deci ajunge să servească comunitatea, societatea. În felul acesta, altruismul învinge egoismul. În mod normal. Aceasta este faza, ține de fazele normale de evoluție ale unui om. Întrebarea este, mai există un nivel de dezvoltare dincolo de această personalitate înfloritoare? Da, tocmai despre acesta vorbește Durkheim și alții, ca și foarte mulți, Rolomei, Maslow, numai câțiva am zis acum. Această fază de maturitate la care se referă Durkheim se numește persoana, de la personare, de la a răsuna prin. Cine să răsune prin? Ființa din noi, ființa esențială, să răsune prin noi, să se exprime în existență, să devină o realitate. Asta este imperativul ființei esențiale din noi când apucăm să-l auzim, când apucăm să înțelegem cum stau lucrurile. Desigur, eu vorbesc într-un mod colocvial, așa e scrisă și prefața la această carte, într-un mod colocvial, nu academic, nici nu aș pricepe să scriu academic. Deci când ajungem să aflăm cum stau lucrurile, apropo de deci am vorbit despre ființă, despre această străpungere. Ce este această străpungere a ființei sau spre ființă? Deci ființa este undeva în profunzimea noastră, ne putem imagina, dacă vrem să ne reprezentăm cumva spațial, și este învelită într-o cochilie a eului pe care trebuie să ne dezvoltăm. Deci, dacă e vorba de a depăși nivelul de instalare al omului în existență, această realizare a persoanei. Deci, înseamnă să trăim înrădăcinați în profunzimea ființei noastre, să trăim în această lume ca orice om, făcând de toate, ca orice oameni, dar înrădăcinați în profunzimea ființei noastre, devenind transparenți pentru transcendență, adică permițând ființei noastre să se exprime în existență, în forma unică în care poate prin noi.
străpungerea spre ființă. De ce termenul acesta străpungere? Nici aici n-a fost simplu de tradus. Atingerea acestei ultime faze în dezvoltarea omului, adică nivelul de maturitate, nu merge în mod natural, se poate întâmpla sau este o ruptură față de modul obișnuit al lui de evoluție, pentru că a atinge maturitatea nu este posibil decât prin ancorarea într-o dimensiune mai înaltă. Spune Durkheim, într-o realitate mai mare, i-am zis eu în prefața în această carte, într-o realitate mai mare, adică într-o realitate mai mare, în care include și această ființă și ființa noastră esențială. Deci numai prin ancorare în această realitate putem atinge maturitatea. Cum se întâmplă această ancorare? Ancorare în realitatea mai înaltă se face prin contactul cu profunzimea noastră. Deci, prin această profunzime din noi, suntem reuniți cu totul. Durkheim vorbește despre experiența ființei. Maslow vorbește în această carte despre experiențe de vârf, experiențe de platou, ca de niște experiențe prin care omul ajunge să înțeleagă într-o frântură de timp foarte scurtă cum stau lucrurile. Am spus că eu vorbesc numai coloquial. Cum stau lucrurile, adică să percepe acest nivel al realității mai mari. Ceea ce trăiește omul descoperind cum stau lucrurile în realitate, îl determină să întreprindă ceva. De exemplu, Durkheim, când a trăit acea experiență, când viitoarea sa soție a citit undeva la o întrunire câteva versuri din Dao de King a lui Lao Tzu, a trăit o experiență a ființei câteva zile, dar și perioada următoare avea o dispoziție religioasă în care trăia nevoia de mai multă ființă. Deci citea cărțile lui Eckhart, Meister Eckhart, de exemplu. Și aceasta este reacția oricui trăiește această străpungere a ființei, ca să spunem așa, această revelație a ființei, această descoperire a ființei, străpungere pentru că termenul se referă mai mult la faptul că este un fel de apariție bruscă. Așa? Deci reacția celor care au această experiență a ființei este că se străduie, dacă vor să nu rateze și știu despre ce e vorba, că aceasta e foarte important să știi despre ce e vorba, preocuparea lor este cum să facă să rămână în această realitate fericită pe care au descoperit-o. De aceea, cărțile lui Durkheim sunt niște cărți despre om. Deși fondul este dispoziția omului când descoperă această ordine mai mare căreia aparține, este una religioasă, în cărțile lui Durkheim, așa cum spuneam, nu găsești formule pioase, pentru că problema e rezolvată de la sine. Deci Dumnezeu vrea ca omul să reușească, spus iarăși colombial. Problema este la om, că nu e pe recepție. În primul rând nu știe cum stau lucrurile. Deci e foarte important să știm, de exemplu, că în afară de realizarea noastră existențială, există în noi ceva mai profund care urgentează să iasă la iveală, urgentează să ia formă în lume prin noi. Și opoziția omului față de acest imperativ al ființei este ceea ce îl îmbolnăvește de foarte multe ori.
Deci am spus maturitate, ființă, străpungere, experiență. Acum vreau să citesc, da, mai e ceva. Deci toate religiile, eu provin dintr-un mediu religios, toate religiile, toată viața mea am auzit despre zdrobirea eului, despre moartea eului, despre lepădarea de eu, parcă ar suna cumva mai bine. Ceea ce înțeleg eu acum este că ceea ce se dorește de fapt este detașarea de eu. Pentru că acest eu al nostru, existențial, în primul rând că trebuie să existe. Durkheim e singurul care face această precizare, că înainte de a vorbi despre lepădare, zdrobire și alte tratamente de genul acesta aplicate eului, ar trebui ca eul să existe mai întâi. Ori situația aceasta nu este prea generală. O vorbesc din propria experiență. Rostul eului este să fie slujitor al ființei. Deci, el trebuie, pentru a fi slujitor al ființei, trebuie să fie un eu puternic. Un eu puternic se poate da deoparte, se poate estompa, dar trebuie să fie un eu puternic ca să poată să fie un slujitor demn al ființei. Am să citesc un pasaj de aici, din carte, care mie... Deci numai la Durkheim am văzut această diferențiere făcută între oameni și între felul cum ar trebui să procedeze fiecare în funcție de situația cum se află pentru a răspunde imperativelor ființei sale esențiale. Spune așa: în 3 forme tipice întâlnim constituția obișnuită a sinelui care împiedică transformarea, o întărire a eului în cochilia lui, deci un eu prea mare, prea puternic, prea așa, o lipsă de cochilie a eului, asta e cazul 2, adică un eu neformat suficient, și cazul 3, o armonie falsă, armonie așa în ghilimele cumva. Întâlnim în fiecare dintre noi aceste 3 forme, dar, datorită caracterului individualității noastre, biografiei noastre individuale și gradului nostru de evoluție, una sau alta dintre variațiuni predomină. Cazul cel mai frecvent, spune Durkheim, regula, este cel al omului întărit și bine fixat în cochilia eului. Este omul care este impermeabil la orice pătrundere și la orice transformare ce ar răspunde cerințelor ființei lui esențiale. Singurul lucru care va putea să-l ajute pe cale va fi spargerea suficienței structurii lui, când amurgul zeilor existenței lui va face posibilă pentru prima oară abandonarea eului. Acest om va trăi întâlnirea cu propria ființă ca pe fericita desființare a tot ceea ce îl limitează. Atunci, spațiul infinit și încă nebănuit al vieții, ca și plenitudinea ființei, îi se vor deschide într-un mod care îl va reînnoi din fond. Pentru a se pregăti de experiența ființei, acest om trebuie să învețe înainte de toate să exerseze dăruirea de sine și renunțarea la eu în slujba semenului și a operei lui în lume. Al doilea tip este exact opus celui dintâi. Omul nu suferă de durerea de a fi închis într-o cochilie, ci de aceea de a nu-și fi construit niciodată cochilia lui. El trăiește chinul unei lipse de contururi. Cazul ăsta îl știu foarte bine din propria experiență. Pentru a putea trăi, acest om trebuie mai întâi să-și construiască cochilia sa, eul său. Omul are nevoie de o ordine protectoare care adună experiențele și le leagă într-un tot ordonat. Are nevoie de această cochilie nu doar pentru a exista, ci pentru a putea valorifica în propria lui finitudine puterile infinite ale ființei. Este nedrept să vedem în forma omului numai pericolul întăririi. Desigur, acest pericol există, dar forma este înainte de toate recipientul în care copilul, apoi adultul, păstrează cu grijă misterul propriei lor ființe profunde. Cochilia nu este numai fortăreața puternică în care omul se apără, ci și țipetul care păstrează nucleul lui sacru. Omul fără cochilie nu are prea mult eu, ci nu și-a format îndeajuns eul, astfel încât, exact contrar celui dintâi, care este închis spre interior și spre în afară, el rătăcește fără formă în lume, victimă a tuturor puterilor, exterioare și interioare, care îl ating. Acestea îl pătrund cu o forță destructivă, iar el este incapabil să le reziste. Sau îl copleșesc cu bogății, iar el este încă incapabil să păstreze acest cadou, rămânând în final cu mâinile goale. Este cazul oamenilor cu ochii triști.
Ei trebuie să învețe să se afirme, să-și dobândească forma. Dacă se întâmplă să-și întâlnească propria ființă, ei simt fericiți pentru prima oară în nucleul lor supratemporal, sursa formei lor autentice. În timp ce omul fixat în eul său, la întâlnirea cu ființa, se transformă înspre deschidere și iubire, omul lipsit de eu găsește în ea, pentru prima dată, o formă închisă și durabilă pentru el, în care poate să înflorească cu adevărat. Eul, pe care în sfârșit poate să și-l dezvolte, este fondat pe ființa lui autentică. Da, acest eu întâlnește absurditatea vieții tocmai din cauza acestei insuficiente formări a eului. Revenim. Cel de-al treilea mod frecvent de a fi al eului, cel armonic, în ghilimele, și a cărui opoziție contra ființei esențiale e aproape neobservată, este forma omului așa zis armonios. Omul cu fațada armonioasă nu suferă nici din cauza că este prea înțepenit într-un niveliș și nu este nici angoasat din lipsă de contururi, nu este nici crispat, nici dizolvat. El se adaptează la toate situațiile spre deplina lui satisfacție și a celorlalți. Știe perfect să-și protejeze starea interioară de bine față de orice intruziune, atât exterioară cât și interioară. Însă, detașarea și capacitatea lui de a se oferi nu vin din inimă. El este agreabil și surâzător, dar nu se angajează, fiind lipsit de iubire. Pare deschis, dar nu lasă nimic să intre în el. Pare hotărât, dar trăiește mereu un compromis. Are o soluție la toate, dar care nu-l costă nimic. Este un egoist amabil, care dă cadouri tuturor, fără a se da vreodată pe el însuși. Pare să accepte și să admită tot, dar aceasta nu-l angajează la nimic. Apare ca nefăcând rău, dispare fără să se piardă ceva, adică fără să îi se simtă lipsa. Cu toate acestea, vine și pentru el clipa angoasei. Faptul că viața lui este atât de ușoară îl neliniștește. Cum e posibil așa ceva? Se simte gol și vinovat, să-și dăruiască inima, să se angajeze, să riște. Iată ceea ce ar trebui el să învețe. Atunci când întâlnirea cu ființa va avea loc, acest tip de om va avea mult mai multe dificultăți în a-i răspunde decât ceilalți doi, pentru că întâlnirea nu va fi imediata și fericită eliberare dintr-o lungă suferință, ci dimpotrivă. După o viață întreagă de mulțumire armonioasă, ființa îi va duce prima tulburare, prima adevărată suferință, aceea de a renunța la modul lui propriu de a fi spiritual, agreabil, atât de bine exersat. Dar dacă acest om are curajul de a face saltul decisiv, experiența ființei îi va duce o fericire specială, pentru că el va descoperi nu numai nucleul lui autentic și adevărata sa formă esențială, ci și modul just de a se deschide și odată cu aceasta adevăratul contact cu Duhul. Trebuie să mai precizez. Deci la tipul al doilea, al omului lipsit, al care nu și-a format el unde a ajuns, care, întâlnindu-și ființa, află cine este și simte ca pe datoria vieții sale să-și formeze acest eu. Vreau să spun că în această situație, meditația, așa cum învață Durkheim, este de foarte mare folos. Așa, din propria experiență vă spun. Deci este de folos în primul rând pentru claritatea mentală pe care o aduce această meditație practicată sistematic și constant și în această perspectivă de devotament față de ființa esențială. În al doilea rând, această meditație ajută la formarea eului, acolo unde nu există, da? Foarte mult ajută. Prin cultivarea acelei atitudini de fermitate, de verticalitate, de lâcher prise, de încredințare, de abandonare cu încredere, asta ar fi mai bine, de a da drumul la strânsoare. Așa, și în al treilea rând, această meditație, în mod ciudat, ajută și la
ieșirea de sub predominanța eului, adică ajută la reunirea cu profunzimea din noi, cu ființa noastră esențială și în acest fel la detașarea de eu. Deci, cumva, meditația normalizează lucrurile. Asta este tot. Da. Parcă ceva mai vreau să mai spun aici. Da. Câte lovituri ale destinului sunt capabile să-l facă pe om să-și piardă credința și câte lovituri de măciucă sunt necesare pentru a trezi conștiința ființei? Nu este aceasta în fond o acuzație adusă educației spirituale occidentale? Atât deocamdată.